Salut! Te invit să descoperim împreună termostatul inteligent Homplex HT2310WR. Acest termostat este programabil, ambiental, repoziționabil, cu control prin internet prin aplicația Tuya și oferă posibilitatea de control al centralei fie direct prin fir din termostat sau prin intermediul receptorului, care are și rol de gateway către internet. Printre cele mai importante caracteristici ale acestui termostat se numără posibilitatea de a-l controla de la distanță și de a realiza programe și scenarii complexe, designul modern potrivit oricărui ambient, butoane tactile, ecranul iluminat ascuns sub carcasă, funcții precum detecție de fereastră deschisă, protecție împotriva înghețului, funcție chai lock și compatibilitatea cu orice centrală termică din România cu protocol on-off. Lista completă a specificațiilor tehnice și a caracteristicilor acestui termostat le găsești în site-ul Homplex, linkul în descriere. Descriem pachetul și imediat găsim termostatul Homplex. Acesta este deja echipat cu o placă de montaj utilă atât pentru montaj în poziție fixă pe perete sau în doză, dar și pentru repoziționarea liberă a termostatului în locuință cu ajutorul standului inclus. Îndepărtăm suportul și descoperim receptorul împreună cu restul accesoriilor, precum standul termostatului. Spatele receptorului este protejat de o mască și împreună cu ștecherul inclus transformă receptorul într-un gateway de internet pentru termostat. Aplicarea sau înlăturarea ștecherului se face foarte ușor printr-o simplă răsucire. Dacă vei dori ca termostatul să fie repoziționabil, iar centrala să fie controlată prin intermediul receptorului, folosește placa de montaj a acestuia. Este deja pregătită cu un cablu de alimentare și unul pentru controlul centralei. Atașarea de receptor se face foarte simplu prin clipsare. În cutie vei mai găsi două baterii AA alcaline, șuruburi, dipluri și ghidul de utilizare cu certificatul de garanție. Vizitează pagina termostatului din site-ul Homplex pentru informații actualizate, ghiduri, întrebări frecvente și multe altele. Linkul în descriere.